Bine ați venit la un nou material extra, de data asta Triumph Track Day, adică motocicletele de la Triumph pot fi testate pe circuitul de la Motorpark de către invitații celor de la Triumph, că vorba aia, dacă nu testezi, dacă nu simți pe propria piele ce poate motocicleta în fiecare cu stilul ei de condus, n-ai cum să cumperi și atunci aceste evenimente sunt foarte bine primite de către oamenii care pot să testeze și de către noi care putem să testăm și ne mai dăm și noi pe circuit sau să mă duc să mă schimb în combinezon. Da, mă, am luat aici 1200, frate. Mi-a intrat SP-ul la plecarea de la boxe. Mare atenție că motocicleta asta nu este nu este o motocicletă de curse și nici de cum nu se pretează la condusul sportiv. Este o motocicletă de duminică, o motocicletă de plimbare, o motocicletă care are cuplu foarte jos de la 3000 de ture. Vedeți, accelerează foarte bine. Este ușor de condus. Este o motocicletă clasică, o motocicletă de plimbare. Repet, nu face performanțe. Eu aici am mai dat o tură cu ea înainte și eu fiind pe modul sport, că eu doar aici așa pun genunchiul jos, vorba aia, i-am pilit puțin scărițele, că na, ce să facem. Dar accelerează frumos. Accelerează frumos, e foarte controlabilă. Inferioarele le primește bine în viața ei. Nu zice nimic. Nu comentează. La scărițe un pic aici avem un pic de problemă, că eu sunt obișnuit să înclin mai mult motoreta decât pe mine și cum ea nu e obișnuită cu cursele și cu sistemul ăsta de curse, cu regimul de curse, nu sistemul, scuze. Normal că am pilit scărițele un pic, dar, repet, ea nu este o motocicletă de circuit cu nicio formă. Noi o avem aici pentru că este un cadru super controlat și că dacă, Doamne ferește, se întâmplă ceva, șansele să pățim ceva sunt foarte mici. Au scărița, îmi cer scuze la domnii de la Triumph. Foarte mișto merge, foarte mișto merge pentru stilul ei de motocicletă. Nu că aș fi condus eu foarte multe motociclete clasice până acum, adică n-aș vrea să credeți că sunt vreun tester de motociclete, dar foarte ok, cu, nu știu, o conduci cu o foarte mare ușurință, mie așa mi se pare, frânează tare, fără probleme. Hai să punem aici o frână să vedem. Față, intră ABS-ul, superb! Deci asta ar trebui să fie mai pe sportivitate. Alt nerv aici, alt feeling. Trage tare asta. Oho,
altă poziție, poziția aia de ne place nouă de canapea, o știți foarte bine, ce treaptă avem, 3, ok, aici e de viteză mult mai mare, dar suntem la început, o luăm încet, vedem când dă și asta cu scăritele de pământ, nu că ar fi scopul nostru în viață chestia asta, să dăm cu scăritele de pământ, da, altceva, altă poziție. Îmi cer scuze pentru sunet, dar bate vântul la circuit astăzi foarte tare. Era programat să plouă, dar am vorbit și tot ce s-a putut face a fost vântul. Ia să vedem noi pe înclinație. Da, e ok. Foarte confortabilă poziția, pentru că stai așa drept și la frânare te folosești foarte puțin de mâini și asta ajută la capitolul oboseală în timpul unei curse, să zicem. Eu nu-mi dau seama, dar filmează, mă uitam la cameră. Eu tot timpul mă uit la alte lucruri, mai ies pe iarbă, vorba aia. Mă uit la cameră, mă uit la scăriță. Privirea după viraj, deci mare atenție la mersul la circuit. Și nu numai, trebuie să ne uităm după viraj, trebuie să ne uităm unde vrem să ajungem, să nu ne blocăm imaginea pe interiorul, pe începutul de viraj, cât pe ieșirea din viraj, aici de 2, punem genunchiul jos, vorba aia, aici, hai că nu l-am pus. Mai căutăm pământul și tura următoare, aici e ieșire blană cu schimbare de direcție, am dat în limitare. Incredibil, doamnelor și domnilor, tot limitare. Aici e un viraj care pe mine mă păcălește de fiecare dată, nu de data asta. Da. Merge și micuța asta. Merge. Mai facem un tur, să vedem. 100 de metri. Frânăm ușor gazul. Aici trebuie să ne pregătim ieșirea pe linia dreaptă, cred că trebuia cu 3, eu sunt cu 4, dar sunt bine în ture, să zicem. Ne-am băgat aici în carenă, ne-am ascuns. Schimbare aproape perfectă, vorba aia. Da, am prins gluma acum cu căsuța lui Vlad, până acum nu prinsesem, că nu vedeam căsuța. Da. Aici virajul ăsta se ia plană, eu nu pot efectiv, că nu-l văd, e foarte greu, dar oamenii fiind plan aici, plana plănilor, eu nu pot, nu mă lasă creierul, mi-e foarte greu să-mi convinc creierul că aici se poate blană, pur și simplu, mi-e foarte greu. Hai să vedem. Naked. Altceva, Gogule! M-a ridicat fața! Altceva, tati! Da, am înțeles de ce vrea toată lumea cu ăsta, mă. Am înțeles, nu înțeleg eu poziția. Eu am o problemă cu poziția asta, când șaua e mai sus decât ghidonul, dar am înțeles că foarte mulți piloți preferă chestia asta. Băi, stai bă, că nu e... Alo! Băi, băiatule, băi! O, Doamne! Da, mi-e frică cu ăsta, mi-e frică. Mi-e frică și vă spun și de ce mi-e frică. Mi-e frică pe frânare, aici genunchiul e jos, nu-i problemă, dar... O, ce sunet de admisie, bravo, tati! Așa da, dar aici, la frânare, mă ridică de pe șa. E poziția prea înaltă pentru mine, jur. Genunchiul jos, ok, am înțeles, bine, n-are nicio legătură cu trasa, dar eu căutam pământul.
Bun, hai să vedem aici, s-a oprit o motoretă. A plecat, e ok. Băiatule, băi, ce trage, băi. Ce trage, băi, nebunia asta, mă. Bondarul ăsta, mă, ce trage, mă, zi, albina asta nebună. Incredibil, doamnelor și domnilor. Așa ceva, asemenea haos nebun aici. Am depășit. Da, trasul e, nu știu, naked-urile astea, bă, băiatule, bă, cât vânt să iei, mă, în bot? Cât vânt să iei în bot? Asta e întrebarea mea. Cât vânt? Cât vânt? Tot vântul să-l iei în bot? Adică eu n-am un problemă, dacă vă place să vă răcoriți, luați-vă naked. Dar, nu știu, nu știu, nu se pare prea mult vânt în bot. Acum, nu știu, poate am stat eu 4 zile în vânt și nu mai suport vorba aia. Băi, băiatule, băi, la frânare nu pot, am impresia că mă dau peste cap. E, nu știu, cred că ține de om, nu știu, oameni care preferă poziția asta înaltă pe șa, eu nu prefer. Dar trasul, bă, băiatule, bă! Trasul e ceva din filme, ești nebun! Da, știu! Am doar 120, știu! Știu! Dacă erați voi... știu, dacă erați voi, făceați 1.35 aici pe circuit. Da, îmi place, care viteză frumos! Bine, nu cară, face viteză, nu cară, că nu car eu viteză cu ea, dar ea face viteză, îi place viteză. Îi plac turele, îi place să țipe. E țipătoare. A, încroiablă, doamnelor și domnilor, de unde frânez și de unde ar trebui să frânez. Incredibil, îmi face și poze băiatul ăsta când nu sunt lăsat. Are și quick shifter. Traction control aprins acolo, Doamne ferește. Oh, Doamne, mai bine că... Bine că nu l-am văzut până acum că se aprinde. Da, mă, trasul e de un film, e de groază. Bine, nici nu mai stă obișnuit cu miarele nebune. Da, bă, băiatule, bă! Incredibil. Ce nebunie de motoretă. Jur. Deci ce, 6,35 litri, deci mi-a dat consumul. Bine că am ieșit, că mă depășea băiatul ăla. Treapta de viteză, 22,5 grade, consum 7%, medie. E ok. Da, nu știu, trage ca o nebună, adică nu știu. Poftim? De unde se oprește? Trage ca nebună asta, mă. După ce am mers cu alea, nu, asta trage prea tare. Trage prea tare.
Ne-am dat, am încercat, aoleu, să nu mai vadă mânușile, că râd oamenii ăștia de mine că am de-astea scurte și nu-s de circuit. Am încercat de la motocicletele clasice de la Triumph, de care am rămas plăcut surprins, că nu mă așteptam la așa ceva motocicleta de 1200. După aia am încercat, nici nu știu ce clasă e, de sport, street, habar n-am. După care am mers cu un naked rău de tot, cu motorul de la Moto2 și cu admisia aia care țipă tare de tot și cu poziția aia nebună și, Doamne, ce trage, am zis că e de 1000. Dar, repet, eu nu sunt așa expert în motociclete și nici nu merg zi de zi și atunci mă impresionează ușor lucrurile astea. Dar toți cei care au fost aici au zis că este rachetă. Și acum am mers cu adventure-ul ăsta de 1200, care sunt cursele cu canapeaua, așa cum le știți. O să-l avem invitat pe Vlad să vorbim mai multe despre dânsa, să o prezentăm așa în mare. Stai cu canapeaua, băieții mei! Bine ați venit la canapea aici! Da, asta este motocicleta, vorba aia, din clasa Adventure sau din clasa GS-ului, așa cum ne raportăm toți la GS. O motocicletă foarte mișto și foarte versatilă, pentru că merge pe mai multe tipuri de teren. N-aș vrea să încerc acum iarba, n-aș vrea să încerc, aș vrea să rămânem pe asfalt, ca să nu mai zic că toți mi-au zis, băi, ai grijă acum la sfârșit, te rog eu, ai grijă, nu forța, te rog eu, ai grijă, ai grijă, ai grijă. Și când sunt toți așa cu ai grijă, parcă simt că nu-mi doresc binele, parcă îmi doresc rău. Nu, oamenii sunt cel mai bine intenționați, Doamne ferește. Mai glumim și noi, vorba aia. Asta e motocicleta sau stilul de motocicletă care am spus eu că faci curse cu canapeaua. Are parbrizul ăsta foarte mare în față și reglabil, pe care la vârsta de 20 de ani îl uram din tot sufletul meu și ziceam că doar bătrânii au parbrizul ăsta, dar uite că am ajuns acum să fiu bătrân și îl apreciez. Parbrizul ca și paravânturile geamurilor auto, nu? Mai ales pentru camping și așa, sunt superbe. Da, pentru că poziția pe motocicleta asta este foarte confortabilă, ce caut cu unul aici, Doamne ferește Dumnezeule, atotputernic. Da, pentru că poziția pe motocicleta asta este foarte confortabilă și șaua este foarte jos, ghidonul mai sus, putem să ne ținem foarte bine de rezervor atunci când frânăm puternic și să nu mai obosim mânuțele. Eu zic mânuțe pentru că eu am două stixuri, două gladiole și de-aia, dacă aveam mânci, ziceam mâinile, dar așa sunt mânuțe. Și atunci, dacă vrei să conduci sportiv motocicleta asta, să zicem, pe niște curbe, un drum de munte, vrei și tu să te înclini, să te lași, să dansezi, să valsezi, îți dai seama că e o motocicletă foarte ușor de condus. Aerodinamica ajută foarte mult. Foarte confortabil. Super confortabil ăla. L-am mers și l-am înclinat, ușor de manevrat. Na, eu nu am... Se aude și aici admisia aia nebună de Triumph. Îmi place chestia asta. Sper că m-auziți și voi pe mine, pentru că vântul bate foarte tare astăzi la circuit. Dar oricum, mai avem și mâine o zi de testat, vorba aia. Au, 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 îmi cer scuze, îmi cer scuze. Îi place, mă, viteza, mă. Îi place, mă, viteza și ei. Normal că îi place viteza, chiar dacă e tita mai motoreta. Da, îi place. Avem sisteme de tracțiune, de ABS, tot ce trebuie aici, suntem mai ușor de condus. Aceste motociclete ale viitorului care au foarte multe sisteme de ajutor,
față de ce aveam înainte. V-am mai spus eu povestea cu ABS-ul, care e, nu știu, Dumnezeul motocicletelor din punctul meu de vedere. ABS-ul ajută enorm, enorm în situațiile de frânare de urgență. Enorm, enorm. Pentru, bineînțeles, pentru amator, nu pentru pro. Na, pro alege el cum să doseze forța de frânare, dar nu toată lumea s-a născut motociclistă. Oh my god! Ce haos, bă, băiatule, ce tip admisia. Da, este fix sunetul de Clio Saxo VTS cu filtru sport. Ceea ce nu e rău, din punctul meu de vedere. Nu știu cât auziți voi cuvântul ăsta aici, dar doamne, doamne, cum se aude. Ap, ap. Face treabă. Face treabă. Și acum, dacă tot îl avem pe campion aici, pe Vlad, să mergem să vorbim puțin cu el de canapea racing asta, să ne spună de performanțe, de lucruri. De ce știe să facă? Iată-ne cu The Champ în persoană aici, care ne vorbește un pic despre ce a făcut. S-a stricat? Nu s-a stricat nimic? Mă sunt piuit. Ești sigur? Mai ai sunet, mai ai GoPro, ai tot, da, bun. Suntem cu Vlad lângă Triumph, Tiger, Adventure, da, cum am zis eu, GS, domnule. E de asta, canapeaua de curse. Zine, Vlad, cum, ce părere ai tu de ea, că ai mers mai mult cu ea și pe stradă și în teren accidentat și, în, și pe pistă acum? Da, în weekendul de Paște am avut ocazia să conduc această motocicletă 3 zile în Munții Apuseni, o zonă foarte frumoasă, și acolo am întâlnit serpentine, off-road, și ploaie de câteva ori. Pot spune că mi-a plăcut fiecare moment, chiar dacă, cum am spus înainte, n-a fost, să zicem, tot timpul vremea ideală, deoarece are multe sisteme de siguranță, motocicleta asta, multe moduri, toate riding sistemele, modes, adică ce are toată lumea, tot ABS, inclusiv, control tracțiune, inclusiv radar. Are okay, semnalizat indicatoare în oglindă, dacă vrei să schimbi banda, se află, okay, o mașină, da, în unghiul mort, super. Și asta chiar m-a ajutat în oraș, da, când am, văzut asta aici, când am trăit-o pe pielea mea, și m-a ajutat acest sistem. Ok, super. Motocicletă foarte stabilă, eu am făcut câteva modificări față de modelele precedente din gama ei, în sensul că nu mai este monobraț, bascula din spate au rigidizat-o pe ambele părți. Motocicletă foarte, foarte bine orientată pentru asfalt. Deci eu am simțit că voia tot timpul mai mult și mă provoca așa pe serpentine să merg cu ea. Am mers și cu pasager și s-a comportat la fel de bine. Chiar am întâlnit și o zonă cu noroi în care a alunecat. Vrei puțin. Vrei să spui de modurile de condus și eu te-am întrerupt. Că are moduri de condus. Da, are mai multe moduri de condus. Aproape că poți să... Ok, suspensia este reglabilă, este electronic reglabilă, din mers chiar. Poți ajusta rebound-ul de la confort la sport pe mai multe nivele. Okay. Riding modes, rain, off-road, pilot, care este și foarte customizabil, deci... A, deci acolo îți faci tu cum vrei, îți reglezi tu personalizat și cu suspensie și cu sisteme și cu traction control și cu... Mergem pe pistă, mă, frate, de curs. Ce părere ai de transmisia prin cardan? Fain. Simți ceva? Ți se pare ceva față de lanț, curea? Simți ceva? Nu, îmi place, nu. Se pare că este alegerea bună pentru o motocicletă care este gândită să facă așa de mulți kilometri. Ok. Cardanul, din câte știu... E mai trainic? E mult mai trainic, cu siguranță. Ok, okay, poate adaugă ceva greutate, însă la o motocicletă care și așa nu este ușoară, mai ales că vorbim de modelul Explorer, care are cel mai mare rezervor. Ok. Care poți să faci, nu vreau să zic, nu mai știu exact, dar cu siguranță peste 500 de kilometri. E ceva pentru un umpli, da. Și nici nu consumă chiar așa de mult. Am mers cu un 5.8, 5.8% și cred că puteam să scad și mai mult. Dacă mergeai mult mai cu minte, dacă nu forțai deloc. Dacă nu forțai deloc. Da, mă, motocicleta se conduce lejer din punctul meu de vedere, așa cum v-am zis, nu știu cât s-a înregistrat din sunetul din cască. Eu numesc categoria asta cursă cu canapeaua. E foarte simplu, e o canapea încălzită, da, încălzire în șa, încălzire în manșoane, n-ai avut nevoie astăzi. Astăzi n-am avut nevoie, dar am experimentat pe ploaie încălzirea în manșoane, nu la motocicleta asta, la altă motocicletă, și bă, face diferență. Adică era mult flash, dar nu mi-era frig. Și pasagerul are încălzire pe două, trei nivele. Ia uite.
priză acolo în spate, în pentru a încărca telefonul. Pentru pasageri, da, stai pe telefon, tu că unii dorm în spate. Da, unii dorm, nu știu cum reușesc, dar unii dorm. Bun, eu îți mulțumesc, Vlad, mulțumesc pentru și timp și că ai venit să ne spui câteva cuvinte de motoretă. Acesta a fost materialul outro, am mai făcut odată. Dar stai, bă, că voi ați dat mâna ca președinții, n-am și o întrebare. A. Dintre cele motociclete de aici, preferatele, hai să văd. Băi, preferatele, am zis în cască, tu n-ai auzit. Preferata ar fi asta pentru că, cum am zis și în cască, pe vremuri, la 20 de ani, uram parbrizul ăsta mare în față, îl consideram de boșorogi, așa, exact cum consideram și paravânturile geamurilor auto. Și acum le iubesc și pe alea și pe astea, pentru că odată cu vârsta vrei confort, vrei să nu te mai bată vântul, vrei să stai bine, vrei să nu-ți obosească mâinile, vrei să nu stai în cap, vrei să nu... Deci asta este cea mai versatilă sau cel mai versatil stil de motocicletă care se poate cumpăra să îmbine toate tipurile de drum, mai ales că în România cu grop, mai o porțiune de drum neasfaltată, mai nu știu ce, deci este perfect din punctul meu de vedere. Și dacă e prea mult 1200, există și varianta de 750. 900. De 900, iartă-mă, da. De 900. Stai, mă, și tu ca tu, da, Vlad? A, Vlad, a. A, eu m-am dat, cunosc bine motocicleta asta. Mai era o motocicletă pe care mi-aș fi dorit să o conduc, dar toți am vrut-o, 765 RS-ul, care are propulsorul din Moto 2. Okay. Ok, eu am condus și 1200 RS, am condus și Street Triple-ul dinainte. Cam, virgulă, cred că știu la ce să mă aștept. Deci nu eram chiar, wow, hai să văd cum e, dar modelul Adventure de la Triumph nu-l condusesem așa mult până ce ți-am zis mai înainte, până în weekendul acela. Deci ar fi oscilația între cele două. Până când o să conduc RS-ul, pot să spun că 23. Vezi, mai trebuie 10 ani și nu o să se mai gândească la Moto 2, la chestii de astea. Încă 10 ani și nu o să mai existe, o să fie clar asta, știi? Da, asta a fost. Asta a fost. Tăiați. Haide.